Salutare toată lumea, numele meu este Mare și bine v-am regăsit, fraților, la un nou episod pe canalul meu de YouTube, oameni buni. Astăzi, fraților, o să facem un nou episod din seria noastră de reacții, după cum bine v-am obișnuit. Astăzi o să reacționăm la două tipuri de oameni buni, așa că da. Și bine, nu sunt singur, astăzi sunt cu un invitat special pentru prima dată pe canalul meu de YouTube, căruia vreau să-i fac și o promovare pe calea asta, deci da. Bun, oameni buni, deci astăzi suntem aici alături de Matei. Și zici tu ceva, Matei? Salut! Bun, oameni buni, ca la început vreau să vă spun să nu uitați să bușiți butonul ăla de like, băieți, dacă apreciați ceea ce fac. Abonați-vă la canalul meu de YouTube cu clopoțel pentru a primi notificări de fiecare dată când eu postez un nou videoclip. Și să ne strângem, oameni buni, cât mai rapid. 25 de abonați ar însemna extrem de mult pentru mine. Și să vă abonați la canalul lui Matei dacă... să aruncați acolo o privire să vedeți dacă vă place ce face pe canal și, da, mă rog. Follow pe Instagram la măr.19 și la i.mat_03. Un share dacă vreți să vedeți și prietenii voștri acest videoclip și hai să trecem de la videoclip. Și apropo, băieți, vrea să zică ceva, Matei? Nu uitați să vă uitați pe canalul meu că voi pune un videoclip, cred că mâine, cu Mario. Bun, oameni buni, așa că astăzi o să vedem aici două tipuri de oameni, să vedem care suntem eu și cu Matei. Bun, aici în poza asta zice așa: dacă mănânci pepenele cu sâmburea înăuntru la pepene sau dacă îi scoți sâmburii înainte să mănânci, eu sunt a doua variantă, adică asta cu verde de aici. Eu sunt aceea cu galben. Deci tu mănânci arbuzul ăsta cu tot cu sâmburi? Da. Lol. Bun. Ok, o să revenim cu a doua poză, oameni buni, și al doilea tip de om. Bun, oameni buni, acum a doua poză este dacă îți tai sandwich-ul așa, gen, în jumătate sau dacă ți-l tai așa mai, nu știu, mai oribil. Pe vertical. Deci tu ce alegi? Aceea galben. Ok, deci tu alegi așa, eu aleg asta roz, băieți, pentru că eu, de fapt, eu îl mănânc așa întreg, dar mă rog, nu îl mănânc cu două de alea. În fine, bun. Următoarea poză. Bun, oameni buni, acum, dacă îți citești notificările sau dacă nu ți le citești, eu sunt practic persoana asta. Eu asta sunt pentru că, nu știu, băi, eu citesc orice e-mail, orice notificare, orice mesaj, toate alea. Tu ce ești? Prima. Deci tu ești asta. Adică nu citești notificările sau astea? Ok, băieți. Revenim cu următoarea poză. Bun, oameni buni, acum dacă îți mănânci cartofii cu maioneză sau sos de ăsta pus peste cartofi direct, sau dacă iei un cartof și practic moi în maioneza aia și bagi în tine. A doua. Deci tu asta, da? Galbenă. Eu aleg la fel. Câteodată mai fac așa, mai pun deasupra și mănânc tot alea, dar e nașpa oricum, mai bine mănânci câte unul că e mai ok. Da, din cauza că dacă o pui așa, poate să fie rău sau ceva de genul. Aici spui maioneză cât vrei tu sau... Da, și o mănânci direct, adică o mănânci cât, îți pui cât trebuie, pentru că după aia o să-ți rămână. Bun, oameni buni, acum dacă mănânci mâncarea la masă sau dacă mănânci mâncarea în pat. De ce trebuie să mă gândesc? Eu sunt, dacă o să pară așa, eu sunt a doua persoană, eu mănânc mâncarea în pat și o dau cu adevăratele, adică, nu pot să mint. Nu mănânc și la masă, dar mănânc și în pat, dar nu știu ce m-am obișnuit să mănânc în pat și cred că e ceva nașpa. Tu ce alegi? Dimineața mănânc în pat. Dimineața mănânc în pat, numai pe la prânz mănânc la masă. Da, de obicei dimineața, că e mai frig așa cumva, nu știu. Îmi place mai mult în praf, mă știi, să... Următoarea, da, și stai și pe telefon că mănânci. Scrieți-mi în comentarii dacă în timp ce mâncați stați pe telefon, pentru că eu chiar fac asta. Bun, oameni buni, acum revenim cu următoarea poză. E bine, dacă mâncăm ciocolata, ca hapsâne așa, dacă o mâncăm așa, gen... practic să muși din ea, din toate. Bun, oameni buni, eu mănânc sincer așa. O rupă, trățenie mi se pare mai ordonat, mai așa. Și tu ce alegi? Tot aceea. Ok. Bun, revenim cu următoarea poză.
Bun, oameni buni, aici dacă ne punem mai multe alarme când ne trezim dimineața sau dacă ne punem o singură alarmă. Una. Mm, Singulară. eu nu prea mă trezesc când îmi pun doar una, pentru că îmi pun, zic, gata, pun o alarmă, pun. Mă trezesc când e așa și zic că mai stau 5 minute și mai stau o oră și gata, o pierd tot ce am de făcut. Da, eu s-a stat a doua variantă, pun mai multe. Știu că le am și... Na, după Și aia, eu prima o lăs așa și când așa poate sună mai mult, vreo 30 de minute și pot să mă trezesc mai rapid. Știi? Da, e mai ok așa. Da, asta, eu n-am ce să fac. Bun, oameni buni, ultima, dar nu cea din urmă, poză. Bun, oameni buni, acum care alegem? Deci, ori alegem, gen când te ștergi la așa, vai, Leo, cum a sunat asta. Bun, oameni buni, aici, cum folosim hârtia, dacă din spate luăm aia rola sau din față. Bun, oameni buni, bă, sincer, dacă mă credeți, nici nu știu, dar o să aleg, eu aleg din față, asta cu roșu. Și eu tot aceea din față. De ce? Mă întrebi? Eu aleg tot asta, băieți, cu roșu, pentru că, nu știu, mi se pare mai comod așa. Sincer. Da, bun. Dacă acesta a fost videoclipul de astăzi, băieți. Dacă v-a plăcut, nu uitați să bușiți butonul de like. Dacă apreciați ceea ce fac, abonați-vă la canalul meu de YouTube cu clopoțel pentru a primi notificări de fiecare dată când eu postez un nou videoclip și să fiți la curent cu ceea ce postez. Bun, oameni buni! Bun, oameni buni! E bine, cam acesta a fost videoclipul. Bun, oameni buni! Ei bine, da. Ăsta a fost și videoclipul. Follow pe Instagram la mâr.19 și la mat, virgule. imat underline 03. Și da, eu v-am pupat, noi ne revedem data viitoare cu un nou videoclip. Pa, pa! Salut! Salut!